lumea știți chiar mai bine decât mine. Bună seara! Vom vorbi despre chestii ciudate. Chestii ciudate care s-au tot întâlnit de-a lungul anilor, mai ales atunci când cineva a vrut să vină cu o invenție, a vrut să vină cu ceva nou. De exemplu, eu ca să înțeleg acest concept, Good Weird, am vorbit cu agenția cu graffiti și dați-mi un exemplu, vă rog frumos, ca să înțeleg ce înseamnă asta cu Good Weird. Aș curios. Mi-a dat o poză, dacă s-ar putea ca unii dintre voi care sunt activi în social media să o știți, cu un domn de culoare care avea un sistem de handsfree foarte, foarte mișto, avea telefonul lipit pe ureche cu niște elastice de la de bani. Și am înțeles că ăsta e bad weird. Adică e o chestie ciudată, dar care nu ajunge unde trebuie. Și de-a lungul acestor zile în care m-am tot familiarizat cu goodweirdproject.com, am ajuns la concluzia că noi, dacă până acum nu credeați, în sfârșit funcționează. Am ajuns la concluzia că, până la urmă, de cele mai multe ori, pași înainte făcuți de oameni sunt văzuți la început drept ciudați. De exemplu, avem aici o vază, o pamitică. Nu vă așteptați ca această vază să se manifeste așa. E o chestie ciudată, dar o chestie care s-ar putea dovedi foarte utilă la un moment dat. Mă scuzați, nu era vreodat prezent. Acum e curăță și eu o recuperez de acolo. Mai recuperăm ceva doar. Vorbim totuși de un brand care în ultimul timp a făcut un testul de glorie din inovație. Și a avut foarte mult curaj să se arunce cu capul înainte în inovațiile pe care le-a implementat. Mai avem curaj sau s-a terminat cu acest? Eu cred că, mersi pentru introducere, că dacă îmi dai exemple de mai bine află că eram curios și o să văd ce am pregătit agenția. Da, cred că de când ne întâlnim și ne întâlnim cu multe dumneavoastră de aproape azi mâine, 10 ani de zile, vorbim de inovație. Pentru că am spus de multe ori că fără inovație din industria asta n-ai decât o șansă să dispari. Sau să micșoreze cum de creștere. Referitor la acest proiect, la mai bine altfel, la această nouă inițiativă Renault, vine dintr-un motiv foarte simplu. Da? Vorbim de mulți ani de zile de consumerizare, de consumerism, suntem obișnuiți cu toate produsele pe care trebuie să venim cu ceva altfel. Vorbim de câteva ani de zile de customer experience. Cred că mergem mai departe de customer experience și vrem să creăm stări de spirit. Adică vrem să nu mai să creăm produse care să vină să se adreseze utilizatorului final sau clientului cu performanțe din ce în ce mai bune sau cu design din ce în ce mai bun, dar și cu produse care rezonează cu personalitatea lor, care le creează un sentiment. Și vorbim despre stări de spirit, ne-am dorit ca, începând cu această campanie, de mai bine altfel, să fim un dialog practic cu clienții noștri, astfel încât să avem feedback-ul lor, să vedem la ce folosesc produsele noastre și să ne perfecționăm din ce în ce mai mult. Să dăm produse din ce în ce mai bune, care să facă parte din viața lor. Deci, vorbim mai puțin de specificații. Eu cred că de ani de zile noi nu mai avem de specificații. Așa Dumnezeu? Da, cred că la motorul anterior, când vorbeam de Renault, Forzau, Sudu, spuneam că nu mai discutăm de puterea procesorului, de hard disk, de capacitatea de neuronie, ci produceam calculatoare pentru cineva, da, calculatoare la momentul respectiv, că nu aveam date de ce mai folos, produceam calculatoare pentru cei care vor să facă ceva cu el. Chiar să le de la ceva. Și acum, vorbim despre? Acum vorbim de mai bine afl. Mai bine afl. Goodwill ajunge să fie, până la urmă, motorul după care... Practic este motorul campaniei noastre după ce am făcut o nouă schimbare majoră în modul în care adresăm piața din punct de vedere marketing, iar nouă motor este Never Stand Still. Never Stand Still. Nu niciodată, niciodată, mergem înainte, cu produse noi, cu produse inovative. Goodwillproject.com este un proiect pe care Renault l-a implementat pentru a înțelege mai bine ce înseamnă, până la urmă, pasul înainte, chiar dacă este unul ciudat. Da, atunci când vorbim despre inovație, trebuie să ne asumăm de la început faptul că poate n-a creat produsul care la momentul respectiv piața l-a așteptat. Ne așteptăm și la eșecuri. Este absolut normal. Dar nu-i bine. Nu-i bine, dar știți, mă pregăteam, cred că m-a dus Simon la un eveniment în fața studenților discutând despre inovație și atunci
Am înțeles că, de fapt, inovația nu e neapărat cercetare, dezvoltare, ci important e că inovezi să faci ceva diferit, să faci ceva altfel. Și citeam atunci că inovația poate să ducă și la eșecuri, sau, în anumite cazuri, să produci un produs pentru altceva decât l-ai proiectat inițial. Și așa am aflat că, de fapt, Viagra a fost un accident. Trebuia să fie proiectat pentru, sau să fie adresat celor cu probleme de inimă. Circulație vasculară. Am înțeles. Păi tot. Deci depinde ce... Vasculară. Tot vasculară. Da. În dialogul ăsta nu se bazează brandul prea. Asta ca să ne fie clar. Discuția este liberă. N-am repetat nimic înainte. Nu sunt întrebări pe care le-am scris pe coaie și acum eu le repet ca imbecilul și Aurel îmi spune răspunsurile deja scrise. E drept că m-am chinuit toată dimineața să văd răspunsurile. Așa, promocrat. Nu cumva brandul riscă foarte mult mergând pe ce îi spune clientul? Pentru că la un moment dat clientul s-ar putea să nu știe ce vrea? Nu cred că brandul riscă foarte mult, pentru că un brand puternic trebuie să aibă o legătură cu clienții. Poate să fie un brand puternic, da, dacă nu ești într-o legătură permanentă cu clienții. Și ne bazăm pe clientul că știe foarte bine ce vrea, sau avem curaj și greșit? Eu cred că, de fapt, clientul este practic un client customer driven în acest moment. Clientul, de fapt, îi spune ce să face. Practic, vorbim de convertibile și vorbim de, practic, de calculatoare multimodal, spune convertibile, neapărat nici 2-in-1, pentru că e mai mult decât 2-in-1. Și aceste produse au venit din dorința clientului, dar în 2-3 ani de zile, să aibă și o tabletă și un calculator în același echipament. Este clar pe customer driven. Cu ce a venit? Eu mai este deja un concept bine cunoscut în piață și ceea ce am aflat astăzi surprinzător și pentru mine, pentru că am lansat yoga în 2012, acum 3 ani de zile, e că Lenovo a proiectat un astfel de echipament în 2004. Așa se mără. Da. Și chiar în 2005 a luat un premiu la Red Hot pentru un echipament de tip yoga, inspirat, practic, într-adevăr, din yoga, din faptul cât de flexibil poate să fie omul. Se pare că momentul de piață a fost mai acum 3 ani de zile sau poate mai degrabă acum, când au apărut tabletele, când aveți smartphone-uri și voi deja de echipamente care poate să fie folosite în mai multe moduri. Și atunci, nou, cred că ar trebui să discutăm despre o nouă familie yoga, atât pe PC-uri cât și pe tablete. Pe PC-uri, da, și pe desktop-uri, că, de fapt, e un fel de desktop, e tot o tabletă. Avem un Yoga 900, care este cel mai subțire convertibil, să-i spunem, din lume, care folosește procesoare Intel iCore. Cu durata de viață a bateriei, cu durata la 8-9 ore, depinde modul de folosire. Am îmbunătățit, practic, de 7 linii la tastatura, avem o linie suplimentară, astfel încât să puteți folosi mai ușor tastele referitoare la multimedia. Sigur, creează o nouă experiență multimedia, că e cu Dolby, Home Theater. S-a mai redus, practic, marginea la bezelele de clasă de aici, astfel încât ecranul să fie vizibil în toată splendoarea lui. Și mai vorbim de asemenea de Windows 10 pe Yoga 900 preinstalat. Am dat cred că am la Yoga 900. Mai vorbim de un Yoga 900S, care era pe aici. Unde era 900S? S-a furat. Da. Care, sigur, are un procesor mobile, dar important e că ține bateria 13 ore, deci all day long. Este foarte sigur. Vedeți cele patru moduri de utilizare pe care le știm deja la yoga. Mai vorbim de un... Da. Colega mea, Diana. Diana, poți să-l țin în luată, că e la Diana. Yoga 900S. Da. Colega mea care se ocupă de consumer. Te rog, spune. Da, spune. Și te oricum de urmări. În continuare, minunăția aia de Vara Mare, care ne-am întrebat. Da. 813 piese. Inspirat din brățara de ceas. Deja cunoscut. Celebra brățară. Tehnologie spectaculoasă de altfel. Da, mai vorbim, practic, extindem conceptul de yoga și avem noi urinoarele care ne erau mobile, erau, practic, avem Yoga Home 900 și 700, sunt, de fapt, urinoarele care se pot folosi ca și tabletă acasă, au durată de viață a bateriei, de ori puteți să montați oriunde. Și ajută la creșterea productivității și, practic, la sigură tot ce înseamnă parte de entertainment.
este dotat inclusiv cu aplicația Aura 3.0, care se trate cu un store, care se leagă la Windows Store și se pot downloada tot felul de aplicații. Cu ecran de 27, dar probabil găsiți mai bine în specificațiile tehnice. Și vorbim de tableta Yoga Tab 3 Pro, care este, cred că, experiența multimedia cea mai reușită la cea mai viață. Tableta de 10 inch 3 Pro are și un proiector, are 4 boxe de el. Practic este home theater, tot sistemul home theater este aici. Ține pe 18 ore. Și sigur, lângă ele mai avem și Yoga Tab 3, care este tabletă de 8 și de 10, în care camera foto este reglabilă la 180 de grade, cu durata de viață a bateriei 20 sau 8 ore, depinde de ecranul. S-ar putea să greșesc, dar am, de ce am înțeles, acum proiectorul este pe partea asta a tabletei, tot datorită faptului că userul... Datorită feedback-ului primit de la utilizator, pentru că la Tab 2 era numai la tableta de 13 inch și proiectorul era pus aici lateral. Acum proiectorul s-a pus în această băiță, să nu se poate proiecta în tavan pe proiectorul. Altfel era cam incomod să ții tableta și să pui pe ecran să vezi filmul stând întins în pat. Asta este Tab 2, cea care are proiectorul. Da. Tabelul care trebuia, și dacă vrei să uiți pe... Pe tavan, trebuia să stai cu tableta puțin mai incomod. Deci despre asta povestim de yoga, în acest moment, ca și produse noi care le aducem în piață. O să facem și o sesiune de întrebări și răspunsuri. Mai întrebat de chestii ciudate. De exemplu, am văzut că au fost mai mulți oameni care și-au dorit toaster cu ecran tactil. Toaster de pâine. Inițial te gândești că e o chestie bună, că mai faci ceva. Dar eu m-am gândit sincer. Câtă pâine să prăjești? 1, 2, dacă pâine... De dexteritatea ta, nu știu. Ok, îți faci tu 40 de sandwich, să citești 3 știri. Dar după aia, cam cum arăți dacă intri în baie, într-un anumit loc și te pui pe locul acela cu toți pe urmă? Nu merge. Da. Iar este Pedro, e tot cu Pedro. De ce vreau eu să vă tot duc în zona asta? Pentru că încercăm pe goodwill.com, goodwillproject.com, să găsim oameni care să vină cu idei, care chiar dacă sunt ciudate, la un moment dat, pot fi implementate. S-ar putea să fie preluată de produsele de nou. Și asta mi se pare o chestie, dacă îmi dai voie să folosesc expresie de la BC, cu foarte mult tupeu. Adică să vii să rezici oameni, aveți paralele? Da. Veniți, spuneți-le la noi aici. Și cine știe, la un moment dat, una dintre paralelele voastre s-ar putea să fie implementate. Mi se pare o chestie foarte, foarte tare. Da, eu sunt de acord cu tine, dar să știi că faptul că idei există pretutindeni, această, cum să spun, teorie o găsești mai de multe Lenovo decât sunt eu de 10 ani de zile discutam. Pentru că povesteam atunci că Lenovo a achiziționat divizia de fisiuri de la IBM și povesteam practic de două civilizații, vest și est, și povesteam în momentul respectiv, și te-am luat foarte bine aminte în primele prezentări, despre faptul că ceea ce vreau noi să spunem este că idei nu sunt mai în vest și producție mai în est. Ideea poți să mergi pentru tine. Exact, exact. Da, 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 da. Eu m-am uitat pe tot de ceva zile pe platformă și am văzut câteva chestii, Doamne ferește, dar sunt și câteva lucruri și idei foarte interesante. E un nebun, nu știu dacă ai apucat să vezi, unul cu o bicicletă. E prima oară când te uiți, îți faci cruci cu două mâini. Apoi încep să te gândești, stai un pic, că nu e chiar atât de rău. Și asta se va încerca și la noi, implementarea acestei platforme. Mai bine altfel, i-au spus în limba română. Da, e greu de tradus. Eu cred că am găsit aducerea cea mai bună. Da, este cea mai bună, dar în același timp, Google Project va rămâne cu terminația în română, astfel încât să fie cumva o chestie unitară.